Bine ați venit, dragilor, din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii mai, mai precis perioada cuprinsă între 11 și 17 mai, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți aici și mă susțineți prin intermediul comentariilor frumoase, prin like-uri, prin hype-uri și, desigur, prin gesturile voastre de apreciere și gândurile voastre bune, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar celor care sunteți, poate, pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit. Iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, abonați-vă, în felul acesta nu veți pierde niciuna din lecturile mele. Desigur, nu uitați de aceste instrumente de susținere pe care le oferă YouTube-ul, like și hype. Sunt instrumente care vă ajută să vă exprimați mulțumirea, susținerea și sprijinul, în cazul meu, pentru mine, pentru ceea ce fac eu aici. Cum toate aceste lucruri sunt gratuite, unicul lucru necesar este decât dorința și plăcerea fiecăruia dintre voi. Și acum, dragilor, haideți să vedem ce energie aveți voi în această nouă săptămână de mai și avem dăruiește pasiune. Asta îmi vorbește foarte mult de faptul că sunteți într-un moment în care parcă lăsați toate emoțiile astea intense, toate dorințele voastre să curgă așa liber, fără să le mai controlați, fără să le mai blocați. Este ceva în interiorul vostru care vrea să iasă la suprafață, dar este ceva, mare atenție, nu este ceva fals, este ceva autentic. Cumva, ceea ce veți simți în această săptămână, practic, se transformă într-o energie creativă. Poate vă exprimați într-un anumit fel, vă mișcați într-un anumit fel, acționați într-un anumit fel mult mai autentic. Lăsați ceea ce este autentic să iasă la suprafață, să fie vizibil, să fie intens și eu aș spune, e ca o forță interioară care vine din interiorul vostru, din ceva autentic și asta chiar vă poate ajuta foarte mult, cel puțin în această săptămână. Este o energie de exprimare liberă, ca să spunem așa, în tot ce ține de idei creative, de emoții. Sunt lucruri pe care simțiți că nu le mai puteți reține și trebuie să iasă cumva la suprafață. E ca și cum mai spune, domne, ceea ce eu vreau să trăiesc, vreau să și manifest. Da? Sau îți permis, cel puțin, să și manifesti ceea ce îți dorești cu adevărat, ceea ce pleacă din autenticitatea fiecăruia dintre voi. Acum, haideți să mergem mai departe și să vedem ce ne spune tarotul și să vedem acum ce vine pentru dragii mei din Săgetător în perioada 11-17 mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Zece de bâte, 5 de cupe, 6 de monede, 8 de bâte și surpriza. Să știți că se vede chiar din primele cărți de tarot că există ceva acolo care încă vă macină. În special, aș spune, pe plan profesional și chiar financiar. Dar haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Săgetător, 10 de bâte. Clarificăm 5 de cupe.
Clarificăm cinciul de cupe, te rog. Mergem mai departe, haideți să vedem, clarificăm 6 de monede, e ceva și karmic aici, mai ales pe relații. Clarificăm 8 de bâte. Și clarificăm și surpriza, te rog. Surpriza pentru dragii mei din Săgetător. Bun. Vom vedea la final. Haideți să începem. Dragilor, nu știu dacă Zodia Fecioară vă spune ceva, dar în această săptămână, cu pusnicul aici, aș spune că veți încerca cel puțin să analizați mult mai bine vis-a-vis de anumite responsabilități, poate prea multe sarcini, poate prea multe responsabilități, prea multe proiecte, termene limită, prea multe. Cumva veți analiza și veți reevalua foarte bine această presiune crescută legată de muncă, legată de anumite aspecte ale muncii sau pur și simplu legate de cariera voastră profesională. Asta ce îmi spune? Că e un moment în care îți dorești să închei ceea ce tu ai început, să duci acest efort să-l termini, da? Să ajungi la final cu el. Iar lucrul ăsta, desigur, necesită o analiză, cu atât mai mult cu cât poate unii dintre voi chiar aveți un ascendent în Fecioară. Asta duce la această analiză, această planificare, înainte de a lua o decizie definitivă, veți studia foarte bine toate detaliile, poate ale unui proiect înainte de a-l finaliza, veți căuta, poate, nu știu, unii dintre voi sunteți autodidacți, da? Să învățați singurii sau să căutați așa tot felul de informații într-un mod cât mai discret, prin tot felul de documentări, de consultări, poate cu anumiți experți și este, cum să spun eu, este o analiză foarte atentă, foarte detaliată și foarte profundă vis-a-vis de o anumită situație legată de muncă, tocmai pentru că se pare că toată această presiune care s-a pus pe voi în ultima perioadă, simțiți cumva că este cam prea mult sau poate, cine știe, nu este... Este un moment în care ar trebui să prioritizați mai corect lucrurile. Să vedeți mai exact, de fapt, cam unde ar trebui să vă canalizați atenția, energia și unde nu. Să-i mai lăsați și pe alții. Haideți să vedem cu bănuți. Avem un 5 de cupe lângă un rege de monede, zodii de pământ, din nou Taur, Fecioară sau Capricorn, aici avem Fecioară. Dar avem de asemenea și un 8 de monede. Un 8 de monede care de asemenea întărește foarte mult o atenție mărită. O atenție mărită vis-a-vis de o situație în care ai avut posibile pierderi sau ai avut cheltuieli neașteptate. Sau poate pur și simplu ai investit niște bănuți în ceva și se pare că nu prea aduc profit sau nu aduc cel puțin, nu aduc cam cât ai fi crezut tu. Posibil unii dintre voi chiar să fi avut parte de o situație în care, cum am mai spus, ați pierdut niște bănuți dintr-o tranzacție. Asta vă face pe voi să fiți mult, mult mai atenți. Acum, care e vestea bună vis-a-vis de acest rege de monede? Indiferent că poate voi aveți, cum am mai spus, poate ascendent în zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, acest rege de monede îmi spune că aveți capacitatea de a vă administra resursele. Și e posibil, chiar dacă voi gândiți, domne, sunt bani pierduți, asta este, totuși eu trebuie să vă spun că
Trebuie să vă spun că atenția la detalii va face diferența în această săptămână relaționat cu această situație în care voi ori ați pierdut și considerați că nu mai puteți recupera bănuții, ori pur și simplu se mai poate repara cumva ceva. Eu trebuie să vă spun că e o săptămână în care, să zicem așa, norocul nu prea este prezent. Mai degrabă aș spune că felul în care voi veți, cum să spun eu, veți aborda lucrurile va conta foarte mult. Și trebuie să vă spun, aici este vestea bună, trebuie să vă spun faptul că în ceea ce voi ați investit este posibil să nu dea acum rezultate și să dea poate un pic mai târziu. Acest 8 de monede este, cum să spun eu, anunță faptul că banii vin printr-o anumită disciplină. Sunteți într-o perioadă în care veniturile cunosc, să zicem așa, nu cunosc o creștere rapidă. Cresc un pic mai lent. Acum, e posibil ca voi să fiți poate ori într-un job stabil care să-ți aducă un venit constant, ori sunteți în faza în care vreți să învățați o meserie nouă care să vă aducă niște bani în plus. Dat fiind și acest 5 de cupe, există și cu regele de monede, să știți că există totuși potențial. Aș spune că, așa ca și concluzie, dragilor, la voi este posibil să începeți săptămâna așa cu o stare de nemulțumire legată de bani sau de o situație financiară. Poate că simțiți, nu știu, că nu câștigați cât ați dori sau cât ar trebui sau că ați pierdut ceva financiar. Da? Sau că încă, așa cum am mai spus, rezultatele cumva nu sunt acolo. Totuși acest rege de monede alături de 8 de monede schimbă cumva direcția. De ce? Pentru că există totuși un control. Nu este haos total. Da? Aveți capacitatea să vă stabilizați voi sau poate chiar altcineva. Știți sau știe cum să gestioneze această situație. Iar acest 8 de monede spune într-un mod foarte direct, soluția nu este norocul, așa cum v-am mai spus, e o muncă constantă, e perfecționare, e construire așa pas cu pas. Eu aș spune că nu e o energie de pierdere continuă, mai mult de ajustare, de reglare financiară. Da? Nu e un blocaj financiar, ca să spunem așa, care nu mai are nicio ieșire, ci mai degrabă o recalibrare sau pur și simplu un progres lent, dar sigur. Mergem mai departe pentru cei care vă aflați într-o relație. Partea sentimentală avem un 6 de monede, un 3 de bâte, 10 de cupe și 4 de cupe. Foarte interesant aici. Este, aș spune, acest 6 de monede. Acest 6 de monede are o energie karmică, iar pe partea asta relației spune că există niște gesturi totuși de apreciere între voi, de atenție, da? Din partea partenerului sau voi către partener. Eu aș spune că există cu 3-ul de bâte și un soi de avans, ca să spunem așa. Există ceva care leagă un pic mai mult cuplu. Ceva legat, nu știu, de familie, cu 10 de cupe aici, dar totuși e ceva și care vă cam plictisește. Sau nu vă convine, sau parcă nu e de ajuns. Pentru că din câte văd eu aici, totuși există o creștere împreună, vă implicați împreună la, nu știu, la ce aveți lucruri comune. Dar pe de altă parte, cu 4 de cupe,
cumva ceva vă face să vă retrageți. Ceva vă face să vă retrageți, nu știu, să gândiți o anumită discuție, o anumită situație. Parcă simțiți nevoia de o perioadă de timp, de liniște, până când lucrurile se vor tempera. Până când lucrurile se vor tempera. Nu-mi dau seama exact ce vă necăjește pe voi aici. Ca și concluzie pe partea asta a relației, a cuplului, eu aș spune că există stabilitate, există chiar un potențial frumos, însă nu știu dacă voi sau partenerul vostru, sau poate chiar amândoi, intrați așa parcă într-o zonă de rutină sau de ușoară plictiseală, ca să spunem așa. Asta nu înseamnă că lipsește iubire reală sau că există potențial. Asta există. Dar, totuși, acest 4 de cupe e un semnal că ceva parcă nu mai e chiar ca înainte. Da, apare o stagnare emoțională sau nu știu, cineva parcă nu mai observă anumite lucruri. Este nevoie în această săptămână, dacă mă întrebați pe mine, de o reactivare. O reactivare, adică, cum să spun, încercați să ieșiți un pic din cotidian. Pentru că acest 4 de cupe, dacă se va ignora, poate aduce o răcire emoțională. Dar dacă se va lucra cu el, atunci chiar puteți ajunge la acest 10 de cupe atât de dorit, cel puțin pe partea asta a relației. 8 de bâte pentru cei singuri, 2 de monede și încă un 4 de spade. Se cam repetă 8 și 4. 8 și 4 care vorbește de puterea de manifestare. Și am văzut bine, nu? Direct din energia săptămânii. Acum, numărul 8, dragilor, este guvernat de către Saturn și e o energie yang, e o energie masculină, iar Saturn e cel care vine cu lecții, e cel care vine cu ideea de a trece peste temeri, peste frici, de a ți le învinge, de a căuta partea pozitivă a lucrurilor și de a fi autentici. La voi, dragilor, care sunteți singurei, aici ceva se întâmplă foarte rapid, foarte, foarte rapid. Și o să vă cam epuizeze, să știți, în această săptămână. De ce? Pentru că 8-ul de bâte, în afară de faptul că îmi vorbește de întâlniri foarte rapide, experiențe sociale, așa foarte pline de energie, posibil chiar la un eveniment, nu știu, să intrați voi și să fiți atrași poate de 2 persoane, să intrați poate în 2 relații, lucru care o să vă cam obosească. Așa că e bine să aveți și un pic de grijă, zic, da? Pentru că e posibil să apară alegerea între 2 persoane, oportunități de relații cu persoane diferite ca și caracter, posibil să aveți parte și de vreo prietenie care se pare că are șanse să evolueze în ceva mai mult. Treaba este că 4 de spade în acest caz vine cu, cum să spun eu, cu o analiză, ori cu o analiză să vedeți cam ce trebuie să alegeți și lucrul ăsta să-l faceți într-o manieră cât mai clară, ori poate sunteți încă într-o perioadă în care refuzați să vă deschideți către noi experiențe sentimentale, adică să vă și implicați sentimental. Aici rămâne de
de adaptat pentru fiecare dintre voi, dar în această săptămână nu duceți lipsă de evenimente, ca să zic așa. Care este surpriza? Surpriza, să știți că este una care o să vă cam zguduie, ca să spun așa. Avem două arcane majore, avem spânzuratul și turnul. În acest caz, dragilor, zic că avem două variante. Ori priviți o situație, și asta ar fi surpriza, voi veți privi o situație dintr-o perspectivă total diferită față de cum ați făcut-o până acum. Dar asta vă poate ajuta, e un paradox, dar vă poate ajuta să descoperiți adevăruri bruște care pot dărâma o situație instabilă sau vă pot elibera pe voi de ceva ce până acum a cam stat așa și în căruță și în teleguță, cum se spune. Această schimbare bruscă poate să aducă, desigur, și mici dezamăgiri, revelații dureroase, poate să aducă restructurări, poate să aducă descoperirea de probleme ascunse, chiar poate să aducă poate și anumite tensiuni. Dar asta și este o acțiune saturniană. Trebuie să vă mărturisesc lucrul ăsta, pentru că probabil că vă aflați unii dintre voi care vă regăsiți, desigur, în situații care nu mai pot continua așa, nu în felul acesta. Aș mai spune vis-a-vis de această surpriză a voastră că nu vine lent sau subtil, ci pur și simplu o situație, cum am mai spus, nu mai poate continua la fel și ce vă scutură pe voi în această săptămână este destul de intens. Asta nu înseamnă neapărat că trebuie să fie și negativ sau cel puțin total negativ. Da? Înainte ca acest turn să vină, spânzuratul aduce oarecum senzația că ceva nu se mișcă, că ceva s-a tot stagnat, s-a tot amânat. Și atunci turnul vine și declanșează, aduce adevărul, aduce schimbarea inevitabilă. Da? Așa că nu este vorba doar despre o pierdere. Cred că mai corect ar fi e ceva care, din păcate, nu mai era stabil, oricum se rupea. E vorba poate de o iluzie, o situație financiară, o situație de relație, se forțează poate o decizie pe care voi, poate din păcate, ați tot amânat-o. Dar asta va duce o nouă direcție. Și asta probabil că va face ca voi să scoateți ceea ce țineți în interiorul vostru. Ceea ce voi știți că este autentic, ceea ce simțiți cu adevărat, poate. Haideți să vedem și ce poartă se deschide. Și se deschide poarta înțelepciunii, dragilor. E vorba de iluminare, de experiență, de înțelegere, de inteligență și înțelepciune. Nu este întâmplător și chiar mi-aș dori ca mulți dintre voi să nu se sperie. De obicei, când aflăm că, vai, avem turnul, vine sfârșitul lumii. Turnul, să știți că este, imaginați-vă universul, divinitatea. Este acel părinte care, tocmai pentru că își iubește copiii, la un moment dat intervine, da? Luați-o metaforic, da? Intervine și îl mai zguduie un pic, ne mai trage de ureche așa, hei, trezește-te, ești într-o situație care
nu mai poate să continue așa. Că, logic, de multe ori nu ne convine și ne simțim lezați și ne simțim supărați și este poate perfect normal pentru că suntem umani și o reacție umană. Dar asta nu înseamnă că tot ceea ce ni se întâmplă și pe care noi îl percepem ca fiind ceva rău, sunt situații, o multitudine de situații și eu pot să confirm și cu siguranță și voi, mulți dintre voi, în care vi s-a întâmplat ceva aparent pe care l-ați perceput rău, dar pe termen lung s-a dovedit a fi ceva chiar foarte bun, a fost ca o trezire. Și de fapt asta se vrea în această săptămână. Oricum, voi știți foarte bine că tarotul nu obligă, tarotul decât expune energiile, depinde foarte mult de voi și de acțiunile voastre. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această nouă săptămână de mai. Vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră reîntâlnire, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, liniștea, iubirea și credința să vă însoțească la fiecare pas.